Eu schimb, eu schimb. Aleu, și ești. Aleu. Nu trebuie căsuță-mă, lasă-mă de-n pagini. Trage lungalul de ca chica. Hai! Hai! Mi-a luat șizbi. Cum mă șterg? Băi, n-auzi! Dă-i mă uit la mașina asta cum faci. Mașina, cum mă șterg? Pune-te jos să ștergi, știi? Băi, da, și te-ai făcut. E bun așa. Ia! Ia! Oh, e bună! Ha, ha! Ia să mă calci! Fuu! Era să mă calci! Uite, uite ce faci! Uite ce faci! Uite ce faci! Hai, hai! Nu mai poate ieși de acolo! Hai, mă duc în gaură! Nu te du! Leu! Hai! Păi de bine, gata, ora va să aici. Gata tu. Tu și pe tine, o și pe tine, o și pe tine, ăștia așa dat pe patul și ala în casă așa. Acum din scaieță și Nu, dar cu glodul și ala pe tine. Da, tu și ai în cap. Și-am. Și-am în cap. Acolo, acolo. Unde? Ce aici? Hei, și ai în cap. Caiet. Da. Mă bag o leacă la căldură. Și faci. Ha? Treci, și să faci. Mă bag o leacă la căldură. Haide, domnule, hai că trebuie să aducem lemne, trebuie să aducem... Haide, gata, hai treci afară ca să facem Să treaba. faci un șai. Hai, ce ai? Păi dar că facem șai și o facem din mâncare. Ce ai tău, eu mă duc afară. Nu du-te afară. Hai, treci și ziua, că e acum și noapte. Ce vrei să facem acum afară pe frigul ăsta? Lasă că vezi tu acum. Și pe ploaie. Vezi tare ce facem. Și asta este care au rămas aici de un pireu, să le faci un pireu. Haide, domnule, o și mai să că pireu acum. Hai. Ha? O și mai stai de barabuli spre pireu. O și mai stai de barabuli spre pireu. Mergi pe, îți de carcat. Unde? Ualea. Dar și pe tine. Și pe mine. Bă, tot spatele plin de scaie. Tot spatele plin. Jumulește-mă o leacă. Uite-i băgate. Cum m-am băgat? Că acolo, la noi, sus. Hai de mine. Jumulește-mă. Dar cum să te jumulesc eu? Haide, domnule, scoate. Te jumulesc eu? Dar și Trage. când? Dezbracă-te și cureață ca lumea. E frig. Ei, lasă că nu-i fric, te duci în casă, dar nu în casă, că faci mascai în casă. Uite, și pe aici, uite. Vai de mine și de mine. Jumulește-te, ghini. Și jumulesc, jumulești. Jumulește. Ei, jumulesc. Mai am? Nu, mai las așa, hai. Ce-ai făcut-te? Bă! Ce te pui să pui atâtea din mă? Eu care sunt de lemne odată pe la băi? Dacă n-am ca o șuguri de iarnă. Tu vezi cum derapează. Eu caut cu diară la roabă, dacă e văzut. Ui, băi. Nu mai, gata, lasă, nu mai care nicio lemn. De ce? Dacă le tai eu. Vezi? Dar tu crezi că poți? Nu poți face așa? Trebuie să împingi ca să te pui pe burtă tu, că ești mare. Îi pui de partea de la deal, că mai sunt câteva lemne, n-ai o căruță de lemne. Dar fă tu cum știi și lasă-mă în pace. Hai, ridică-te. Băi, eu m-am murdărit. Hai, și vrei să-ți fac, ridică-te. Dă mâna. Op! Dă mâna. Omară-mă. Nu și-am făcut. Dar ce vrei să-ți fac? Nu și-am făcut. Dar nu poți să le pui așa. Băleu. Pune-le, băi, omule, așa. Na. Uite așa.
te laud! Unde fugi? Mă, să beau o gură de apă. Faci tot chitulești așa. Nu mai fac ridica. Ia lopata. Nu, dar știam eu, nu mă mai joc. Coala, vine. Nu, dar Unde fugi? tu vezi că e urât, e glod. Vine coala, vine. Nu! Vine coala și ca să săpăm aici. Haide, domnule. Du-te la el, fugi de acum. Op, ui, da, glod eu nu mai fac nicavă. Lasă-mă că m-am săturată. M-a spălat pe mâinile. Da. M-am săturat, îți trebuie să vii la căsuță acum când e glodăraie, psiglodăraie. Păi da. Da, și tu umpli în pene, și dacă vine la căsuță. Ai venit la căsuță. Da, am venit, dar nu vezi că e frig, e ger afară, plouă, e urât. Nu făcea treabă când ploua? Da, stăteau în casă frumos cu un șai în mână și la căldură. Pui mâna pe lopată. Dai Nu. afară. Eu să cu urleță, tu dai cu lopata. Hai. Hai repede. Haide. Cât ai zis, 1 metru? Da. Cu ce auzi, lichiurile pe păduri. Vine coala, vine. Dar e urât, ai. Dacă era frumos sapam, dar e urât. Uși urât e. Nu e urât, e frumos așa. Mai duc acasă. Mă, că acasă și lăsai și. În serios, dar asta nu-i vreme de făcut treabă. E vreme de stat. În casă. Acolo așa frumos. La următorul episod. Hai în casă! Aleu! Ce-ai făcut? Aleu! Aleu! Hai ca jos! M-am grăbit! Da, dom'le, să aprind o leacă cu focul, că e frig rău. Tu de ce n-ai pus până acum? Până acum de ce n-ai pus foc? Ai stat în corneu acolo? Ha? Cum vrei, dom'le, să fac și aici acolo? Care ce ești acolo? Care doar ca la scânduri, ce te faci altceva? Unde și ăștia, domnule? Nu știu, dar eu știu unde sunt ăștia. O rămas pe afară. Hai gata, le-ai lăsat afară. Păi da, nu, pe afară am stat până acum. Păi Păi și rămas pe afară. Am 3 ori că cauți ăștia. Unde ai dus și ăștia? Păi de mine, bă. Nu ai găsit? Am văzut și 6, domnule, nu știu unde. Nu mai fac nică mâncare. Cum să nu faci, Nica? Nu mai fac, m-am enervat, dar și m-am enervat. Prea mult aici video. De ce? Așa. Dar să eu de genul că n-ai găsit și ăștia? Dar nu găsai nici lăbăriță, nici de ca, nu știu unde ai pus tu. Stă-te, domnule, acolo. Păi de mine, și de mine, și de mine, nu găsesc nimic. Nu mai pot. Dar nu ni de alta, ni cărășesc și acum dacă rășești, e jale. Rășești? Ești! Rășești. Nu rășești. Îți fac băiță la cioare. Da, tu și băița. Da. Mergem afară. Tu nu vezi și vântoasă e, Cornel, chiar acum seriosă. Tu trebuie să mă plăpăi și ai apucat limba. Ce-ai zis? Am ca limba. He? Am ca limba. Și? Hai de... Uite că cauți să mă enervezi cu mine. Dom'le, nu știu, dar nu-i nica de făcut afară pe vremea asta. Dar și de făcut acum? Acum normal, acum și de făcut. Să stăm în casă, să facem ceva de mâncare Așa? și atât. Atât. Păi atât. Și somn. Și somn. Nu faci nici somn nica. Ha, stai că ne-am adus aminte. Ce-a făcut? Stai că ne-am adus aminte. Dar tu crezi că cine editează clipurile? Ce-a făcut? Ce-ai făcut, domnule? Ce-a făcut? Ha, deci tu ai lucrat cu mine, tu. Ce-a făcut? Cum și-ai făcut? Și căutai ascuns acolo după pod? Sub pod. Nu știam eu de ce nu stă poarta, bă, băiete. Și te uiți așa. Nu crezi că ai uitat. Am uitat, cum să uit? Păi, băiatule, m-am enervat de nu știam și cu mine. El știa, ați lucrat amândoi voi acolo, ați lucrat. Ce-ai te umfli? Aha. Și crezi că eu sunt prost? Da, hai să vezi ce-ți fac eu ție acușa. Lasă, nu mai faci pe Hai să vezi, hai să vezi. Nu mai faci pe nimic. Ui, bă, când mă uit la când ajung la faza, ce? Nu mă te văd. Ha? Ți s-a părut. Ui, cum adică ți s-a părut? Cum adică dacă eu m-am uitat Da, și acolo mai și am prins văzut? acolo? Ha? M-ai prins acolo? Uite-te, domnule, la clip. Și dar nu mai prins. Nu te-am prins atunci, dar am văzut? Degeaba vezi acolo. A, da. Îi faci
Băi, băi, ne-au făcut cruci, doamne, când am văzut, am scris, uite, bă, uite, bă, s-o băgat sub podă. Uite la el și faci, ia, ia. Ia, ia ce râd, ia, nu mai poate. Nu mai poate.